Haideți să vedem. Merem la grătar sau nu merem la grătar? Amos, vin aici. Amos, Amos! Bună dimineața, YouTube! Am revenit la un intro dimineața, vorba vine că e 10 și ceva. Tocmai ce am ieșit din Sibiu și ne îndreptăm spre ieșirea de iarnă, dinainte de Crăciun, să zic așa, nu de iarnă. Eu amenințător arată samuraiul ăștia din față, deci că vrea să se urce pe mine. Da, e voie bună pe stație, o secundă să o opresc. Uitați ce ceață e în față. Nu cred că o să avem noroc de mare peisaj, dar e o zi mare, pentru că, deși nu o să avem nici peisaj, nici zăpadă, suntem tot grupul, bă, frate. Nu ne-am adunat până acum tot grupul niciodată. Am pe Adi în spate cu Vitara, după care Adi cu Samuraiul, Bogdan cu Toyota și în spate de tot Dan cu Gran Vitara și Marian cu Niva în dreapta. Niva, ce să vă mai zic. Da, și îi dăm spre traseul pe care îl facem de fiecare dată înainte de Crăciun. De data asta chiar o să ajungem până în vârf la altitudine 1800 și ceva, sau 1700 și ceva, că nu a ținut vremea cu noi în ultimul timp și s-a topit zăpada de acum 2 săptămâni, când erau totuși vreo 20 de centimetri când am trecut pe acolo, am avut o recuperare cu Adi. Da, îi dăm în față, avem ceva de mers pe asfalt, câțiva zeci de kilometri, dar probabil o să revin ori din traseu, ori de când desumflăm, așa că ne-om vedea. Na, oba, ne-am desumflat, ne-am pus acum la drum. Înghețată situația aici. Zăpadă nu e, dar e înghețată situația. La deal se vede soare, deci nu cred că o să avem ceață, dacă nu chiar o să fim deasupra aici, ceea ce ar fi mega șmecher. Dar vom vedea. Deocamdată suntem încă pe vale, n-am început deloc să urcăm. Suntem chiar la capăt de traseu, încă sunt cabane, case, una alta. Dar alunecă oricum. Da, să-i dăm bice, zic. Da, și am ajuns și la panta problemă de acum 2 ani, să zic așa. Aici am rămas atunci. Se vede că e o pantă destul de prietenoasă. Aici văd că o curs râu pe drum. Trebuie să-i dau un pic seama vânt. Așa, așa am trecut. Și era zăpadă angropi atunci. După care anul trecut am trecut aici destul de lejer, fără prea multe probleme. Da, n-am mai avansat mult, cred că vreo 2 km de aici, dar o să revin și de acolo cu un cadru, cu siguranță. Mereleurile? Da, și anul trecut aici am făcut, da, mulțumim, pauza de masă. Aici în bușteanul ăsta parcă a ajuns Marian cu Niva. Pe vremea când beam în Niva, vă, Dane. Hai să vedem ce facem cu gheața asta. Încă n-am 4x4 pus. Gata, am trecut. Da, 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 ține minte, Dane, ține minte, cum să nu. No. Și am ajuns și la partea unde băgăm RL-urile. Aici am rămas și data trecută, se vede și vatra. Țin minte cum aduceam din pârâul ăla mai sus un copac cu Marian. Și da, acum avem noroc și de vreme bună. Am văzut puțin și făgărași și abia aștept să ajungem sus, să vedeți acolo peisaj. Da, întâi îi dăm la deal. Na, ce schimbare de peisaj, zici că e vară acum,
că-s numai braț și tot verde, da? Bă, frumos. E un traseu foarte lejer, dar în același timp foarte frumos. De-aia și revenim aici. Aici e o porțiune scurtă, puțin cu pietrele astea pe dreapta, dar nu e mare chestie, adică o bagi în reductor, o iei încet și nu e niciun stres. Da, nu prea am subiect de filmare, să zic așa, dar măcar rămânem cu amintirea că de-aia și filmez. Că am mai filmat odată tot traseul ăsta, dacă intrați la mine pe canal, și am povestit și istoria locului, că are o istorie destul de interesantă, golul alpin cu cabana de acolo. Dar intrați pe video-ul ăla și aflați. Nu vă mai povestesc totul acum. Acum suntem aici să ne bucurăm de peisaje. No, asta da, bă. Mamă, cum se văd făgărașii. Ce zăpadă e acolo. Am intrat și în pădure din nou. E ultima porțiune de pădure, să zic așa, de câțiva kilometri înainte să dăm în gol alpin. Lejer și pe aici, plimbărică, dar bine, dacă era zăpadă nu prea aveam șanse. Dar aveam zăpadă, așa că pick your poison. Peisaje și uscat sau zăpadă și fără peisaje. Oricum, orice alege, tot e super frumos. Bă, cred că l-am filmat numai după ce au intrat, că nu se pornește din prima. Eu am primit tot de la mine. E bine. Bă, nu sunt că am luat apă încă. Hai că a fost lejer. Ce dracu, că mi-a trecut. mai stropi, bă. Dă că vin și eu. Băi, uite până aici mi-ai dat cu apă. Mai stau aici. Sau uite ce curge aici să-mi bag. Nu mai stau aici, stai că nu Fac o stau. jumătate de apă, mă. Dar trebuie să-mi fac cu ce mică e. Bă, nu, că e leger. Păi poate merge. O zic la un casă aici mai rea. Hai, Adi! Că vine ultimul, nu mai are apă, mă. E tot aici. S-a adunat tot. Că nu l-am simțit. Că am tot dat. Zi la Adi să treacă pe acolo. Bă, instrucțiune clare, am făcut video la toți. Bine zi, mă cer cu viața. No, că avem și o țără de zăpadă, numai să nu zicem că nu-i iarnă. Peisaj, uitați acolo vârful Măgura. Incredibil, Sibiu în spate de tot.
Foarte frumos. Aici se vede între dealuri Rășinariu și aici avem traseul care e uscat. Foarte frumos oricum. Am semnal, bă! Revin din vârf. Da, am ajuns și în vârf. 1740 altitudine. Acolo avem cindrelul cu iezerele. Adică în partea asta e iujbea cindrelului, nu-i iezerele. Încălzarea aia. Creasta lotrului în partea aia cu șteflești acolo. Mai încoace. Să vă arăt și în partea asta. Avem Voineșița și creasta de sud a lotrului unde e zăpada forță. Și acolo avem Făgărașii cu ăsta dublu. Partea dreaptă e Suru. Deci incredibil. Incredibil. Foarte frumos. Și acum vin băieții. Ia uite bă, cine a pus asta aici? Dă-i cu stânga. Stânga, stânga. Dă-i, nu te mai uita, dă-i stânga. Mult? Tare. Așa. Du-te, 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 du-te. Gata. Teribiliști, domnule, teribiliști. Când poți să iei frumos pe aici și să ajungi tot acolo. Da, da, da. Mai avem pe Adi și pe Dan și pe Marian. Să nu uităm Niva. Draga noastră Nivă. Bine ați venit! Bine v-am regăsit. Hai, vă pun o supă ciorbă. Bine v-am regăsit. Vreau un ceai. Garson, Ceai n-avem. o bere caldă, te rog. O bere caldă? Bere caldă n-avem. Ce motor fain. Nu știu ce am mai filmat, că ne-am luat la povești, dar am terminat și cu vârful și cu cabana. Și îi dăm încolo pe creastă o țără până la o stână, unde ne oprim să facem un grătar. Mâncăm, cine pleacă, pleacă, cine campează, campează. Dar mergem direct la locul unde o să și campăm ca să nu se facă târziu cu grătarul, să ne adunăm, la la la, li li li. Da, peisajul fenomenal. Uitați ce fundal frumos. Bă, băiatule. Am avut și o țără de zăpadă. Foarte frumos. Haideți să vedem. Merem la grătar sau nu merem la grătar? Amos, vin aici. Amos, Amos. Nici o treabă, bă, frate. Să rămână acolo. No, e ok. Dar rămâne. Suspende acolo. Legeriac. Cred că stai în video. Bă, ăsta te da jos din mașină, că eu mă frică că nu trece. Să bă, cine trage petroliu? Domnește, frate. Opa! Opa!
are 5. Hai de pula mea. Ui câta gheața! Ui ce s-a rupt aia. Hai! Unde-i bă? No, continuăm prin pădure. Foarte frumoasă artera asta, n-am mai trecut până acum prin ea, că drumul, să zic așa, se bifurcă când intri în pădure și mai e o variantă unde rămâi pe creastă, treci printr-o mlaștină. Dar am zis să vedem cum e și pe aici, că niciodată n-am fost. Și deocamdată pare frumos. Ăsta ar fi practic drumul principal. No, am ajuns și la locul de campare. Fiți atenți aici, priveliște, frate. Bă, băiatule, bă. Altceva? Altceva. Eu m-am pus să dorm după 30 de secunde nu mai ce N-am văzut că asta, Plec. să doarmă de puiul așa să se E că mai știu eu, tu ai dormit mai mult cu ei decât cu Derin. Mi-a dus Lunea lui aici. Iri, hai să-ți dau ceva mai de Ăla la domn. ciop, mă. Raul e în al nouălea, ce era? Ceva, bă. Bea și el ceva la sticlă. Că bere, vin, nu bea de la sticlă. Mai nu. de domn, bă. Numai la plastic. Eu vreau de aia cu zero zahăr, dacă Hai, e acolo. cu butul ridicat, așa în sus. Stai tu Cu picioarele jos, stai cu picioarele. Nu s-a văzut că filmam la Dan. Nu era bata de tare. să ai un nivel. Lasă că au căzut ok. Puteai să te întorci și stai pe o parte de greu. Cam pat. Uitam și eu la Netflix, frumos, mâncam Pringles cu sare. Pringles cu sare. Băi, ei îmi dă cu picant, mă. Mai am, dar pe altă culoare. Hai, e frumos. Și se aprind luminițele. 1. La mulți ani, România! Am uitat să filmez, mă. Vă dau o fază lungă? Fiți atenți aici. Setup de Crăciun. Prăduț împodobit. Cine are apă? A pus. Ui, acolo lângă mașină e un bidon. Bă, ce fain. Apă dimineața, când te trezești, trebuie să te pe ei. Bă, Bobu, tu dacă Sau vii cu mine pălincă, miercurea la pălincă, fotbal, horincă aia. apă nu te ții după mine 10 minute, frate, dacă vii miercurea la fotbal cu mine. Da, ne, s-ar putea să facem altă treabă. S-ar putea să plângi și eu să mai duc. Facem pariu? Că n-ai nicio șansă cu mine? Bă, Bogdane, bă. Bogdanel. Deci când ți-o iau aia, Vai, serios. Eu pot aici. Aia e problema la mine. la Eu fotbal nu e așa. La fotbal nu e prost de așa. mic, eu sunt prost de aici, nu de... Ce, Stai, pune-i grătarul. Bogdan. Tu te-ai curci cu mine. Avem linguriță? Ce linguriță?
Cu ce bag acolo? Că n-ai mână. Să mai filmez și eu ceva, că n-am mai filmat de N-ai filmat nimic. ore bune. No, după cum probabil se vede de pe lumina din fața mea, am prins răsăritul, bă. Ce culer, puțin întârziat, că mi s-a închis GoPro-ul la prima dublă. Da, am fost fericit că e din nou afară. Wow, cât de frumos. Da, și am dormit bine azi noapte. A fost destul de friguț, s-a înghețat toate bidoanele, tot ce e afară a înghețat. Abia am scos lopata din pământ. Da, am dormit chiar bine. Ține-vă sacul ăla, incredibil. Ce peisaje. Mai venim. Da, bună dimineața, a patra oară la rând sau nu știu câte clipuri am făcut în care zic bună dimineața acum. Ne-am pus la drum, până la urmă o să traversăm toată creasta, inclusiv bucata aia unde data trecută am stat vreo 3 ore cu Max Traxuri. Cred că avem o variantă prin care să fentăm o țără înclinația aia, dar vom vedea la fața locului. Ieri n-am mai prea filmat, n-am dat nici update-uri. A rămas doar eu, Bogdan și Iri, deci Jimmy și Toyota. Și ne permitem acum să facem un traseu o țără mai dificil, că sunt mai puține mașini și nu o să ia așa de mult timp. Deci vom vedea ce ne așteaptă. Între timp, peisajul e incredibil. Bă, băiatule, fiți atenți în față. Așa ceva. Holy. Ireal. Ireal. Da. Pe aici, cam știți deja peisajul, l-am filmat atunci cu zăpadă chiar și era în mai, nu în decembrie. Dar când devine interesant, o să filmez. Deci ne-om revedea. Deci deși traseul este lejer, bă, peisajele n-am cum să nu vi le arăt. Se pare foarte sălbatice. Mi se par foarte sălbatice. Foarte fain. Începe să devină unul din traseele mele preferate, creasta asta. Deci și aproape de noi, ai și ce vedea, ai o țără și de adrenalină, să zic așa. Voie bună, peisaje foarte faină oricum. Super, super șmechera. Și urmează acolo înclinarea aia laterală, dar revin de acolo, o să vedeți cum o să procedăm. Da, am ajuns și la bucata aia de înclinație laterală. Hai să vedem, poate e mai prietenoasă pe uscat, dacă nu avem bypass. Sperăm noi. Deși nu se prea arată. Vom vedea acolo. Partea, bucățica asta a fost urâțică, dar ok și pe zăpadă. Aici e ok. De la copaci încolo se cam complică situațiunea. Mamă, deja nu-mi place. Bă, nu știu ce să zic. Hai, dă-i că mai are, mai treabă.
Hai, să vedem. Woohoo! Aia e una. Și mai avem aici în față mai orățel. Să vedem cum e pe partea. Oh! Lej! Lej! Suntem bine rău, bă! Bine rău, bă, băiatule! Da, bă, da. Altceva. Da, hai să vedem și aici unde a alunecat Bogdan data trecută. E o țără înghețată treaba, dar sper să fie ok. Pare că da. O iau așa frumos, mai pe drept. Și stai după aia, bam! Aia îi, bă! Acum am prins tupeu, dacă am trecut de ăstea, e gata! Lej! Un mic sfat: când aveți înclinări laterale, nu folosiți blocanți, că asta o să vă facă să alunecați. Nu mai țin minte partea asta de traseu, dar e tare faină. Și cu gheața asta pe mijloc, să fie o țăr mai dificil. Oba! Mamă, ce treaptă aici! Mă rog, că Jimmy nici nu trebuie să o ia pe partea stângă. Zaga! Bam! Suntem sus. Deci chiar nu mi-aduc aminte bucata asta de traseu. Bă, ce chestie. Nici nu cred că am fost pe aici. Am avut o bifurcație mai în spate unde nu eram niciunul sigur în ce parte. Și am zis, hai să explorăm decât să ne uităm pe traseu, că sigur ajungem bine. Și uite ce bine am ajuns, că e chiar fain traseu pe aici. Da, fraților, și cam asta a fost creasta. Opa! Anticipabil! Anticipabil! Bă, așa ceva! No, cam asta a fost creasta. Și traseul, că acum intrăm în pădure și o luăm lejer la vale. N-ar trebui să mai fie surprize, dar cu siguranță revin cu un outro. No, și cam asta a fost video. Noi deja suntem pe autostradă, să-l zic așa. Și mergem să mâncăm. Da, n-am mâncat de dimineață, dar avem alte planuri. Vă mulțumesc pentru vizionare. Mulțumesc tuturor pentru participare. Să nu uităm că e prima tură de Crăciun în care suntem tot grupul. Deși e și prima tură de Crăciun în care existăm tot grupul. Dar, da, mulțumesc că au venit toți, deși n-au dormit. Foarte frumos că au venit. Sărbători fericite, Crăciun fericit.
an nou fericit, că e probabil ianuarie-februarie când postez asta. Da, mulțumesc pentru feedback-ul de la ultimul video sau ultimele videouri. Și ce să vă mai spun, ne vedem data viitoare. Poate cât de curând, mai am o ieșire săptămâna viitoare. Nu știu cât de repede o să le editez, cum o să mă mișc, dar ideea e că din 2025 mai sunt 2 clipuri, ăsta și încă unul. Și ne revedem data viitoare. O zi bună! L-a apucat boala, bă. Așa faci el, mă, după ce mănâncă cârnați, picant. Face reacții de alea adverse. Anticăderea. Apa mea, bă. Dacă era apă care trebuie Am o să de coniac. Îi ajunge cola aia la coniac am. Mai filmau. O zi, domn bucătarii, ce avem în meniu? Pisalis. Pisalis. Zi de zi mă cer cu viața,